Salut și bine v-am găsit la un nou joc pe canal, se numește Feral și vorba despre un joc în care ești un animăluț pe o altă planetă și obiectivul tău este să supraviețuiești. Mi s-a părut destul de interesant și am zis de ce nu, hai să vi-l arăt pe canal. E vorba despre un joc gratuit momentan, deci dacă vreți să-l jucați și voi aveți linkul în descriere. Pentru că avem niște lăbuțe simpatice aici. Și bineînțeles, obiectivul nostru va fi să supraviețuim pe această planetă. Cum vom face asta? Va trebui să mergem să vânăm. Vedeți aici zice Focus on the animal sounds by pressing nu știu ce. Se joacă doar de pe controller momentan. Știu că va exista suport și pentru keyboard și mouse, dar momentan de pe controller. Poți să miroși, să vezi pe unde au trecut animăluțele astea ca să te poți duce să le vânezi, sau poți să stai să asculți, da? După asta zice press to crouch, hide behind trees, deci trebuie să te ascunzi și pe aia când vezi prada, te duci și sari pe ea. Bun. Și acum noi suntem liberi să facem ce vrem. Putem să... Ia să vedem în ce direcție ar fi niște animăluțe, în direcția aia și pe acolo. Dar oricum nu uitați să apăsați și butonul de like dacă vă place și mai vreți episoade cu Feral. Eu zic că e un joculeț destul de interesant. Momentan nu știu dacă avem foarte multe chestii de văzut în el, dar... uite, prima noastră victimă. O, Doamne, uite ce mândră merge. Oh, m-a văzut! M-a văzut! N-am timp să o prind. Dar ceva de genul ăsta trebuie să faci. Și vedeți că aveți jos acolo cât ați mâncat, cât ați băut. Și trebuie să țineți chestiile alea ridicate, ca în orice joc survival de altfel. Ia să vedem. Sau să ascult. Deci în direcția aia avem două animale. Hai să mergem în direcția aia și să vedem ce reușim să găsim. Dar v-am zis, dacă vreți să-l încercați și voi, aveți linkul din descriere. Chiar vă recomand să-l downloadați, pentru că e gratis. Și puteți să vă distrați cu el, de ce nu? Sunt și animale mai mari decât suntem noi acum. Deci alea o să ne omoare pe noi. Trebuie să avem grijă pe cine sărim. Și asta e prima noastră pradă. Da, asta de aici. Și sar pe ea, sar pe ea, sar pe ea. Dai. Oh, m-a scuipat, ești nebun. Cred că am omorât-o. Ok, și acum putem să o mâncăm. Așa. Ei, trebuie să supraviețuiești, n-ai ce să faci, trebuie să vânezi. Dar aș vrea să le prind pe alea mari. Alea mari m-ar interesa. Văd că sunt multe de astea micuțe pe aici. Sunt stranii animăluțele pe care le găsim. Dar era de așteptat pentru că suntem pe o altă planetă. Nu o să găsim aceleași animale pe care le găsim și în viața reală. Asta în niciun caz. Să mirosim, să vedem. Bă, animăluțelor, pe unde sunteți voi, a? Ia să vedem. Oh, multe în direcția aia. A, dar sunt de astea mici. Pot să le dau așa aia. Dacă nu se așteaptă. Bum! Dai! Mamă! Asta te scuipă, știi? Asta e faza. Hai că am reușit până la urmă. Le mâncăm. Că ne e fomică. Și cu ce am mâncat acum ar trebui să fim în regulă pentru o perioadă de timp. Vreau să vânez una de aia mare. Ați văzut și voi cât de mare e aia? A trecut prima dată, când a început episodul, a trecut pe lângă noi. E unul mare acolo. Dar cât de superb arată jocul ăsta. Și gândiți-vă că e gratuit. Ăla e unul de la pe care nu putem să-l batem, îl vedeți? Sau nu știu eu să-l bat. Îi mănânc prada. Zic că a vânat-o pe asta și a lăsat-o aici. Oh, fuck! Mamă, ce m-a speriat, ești nebun? Oh, mă fugărește nebunul ăla, nu pot să mă uit în spate. Holy fuck! Da, se pare că s-a supărat că ne-am dus să-i mâncăm prada. Dar, până la urmă, e legea junglei, nu? Dacă eu văd ceva de mâncare, mă duc. Care e problema? Nu e nicio problemă. O să trebuiască să bem niște apă. Apă găsim... Sunt niște chestii de-astea, niște lacuri, am impresia, pe aici prin zonă. O să trebuiască să mergem să găsim și lacurile. Da, jocul se mișcă extrem de bine, arată superb ca grafică și... E un animăluț, trebuie să supraviețuim în sălbăticie cu el. Îmi place ideea, sincer, chiar îmi place. Și gândiți-vă că e făcut de niște studenți. Ei sunt destul de începători în arta asta a game development-ului, dar eu zic că pentru acest joc s-au descurcat destul de bine. Să mergem pe aici. Poți să te duci la vizuina ta să îți upgradezi caracterul. Ok, aici se pare că am găsit un lac cu ceva apă. Hai să mergem să bem. E cineva pe aici? Hai să mă uit. Animalele vor veni aici să bea apă, dar văd că suntem singuri momentan. Hai să mergem aici. Drink. Ok. Și vedeți că jos acolo în colțul din dreapta mi se mărește meterul ăla de apă. Văd acolo ceva. Ce e aia? Animalul ce? What the fuck e aia? Voi o vedeți?
E un animăluț acolo. Ia. Ce e aia, frate? What the fuck e aia? Oh my god, ce sunete Ați auzit? Ce... A făcut o retro de tot. Asta cred că se ascunde când te vede. Deci dacă e... Da, mă, se ascunde când mă vede ea. What? Ia. Deci se ascunde, dar dacă eu probabil dacă o să stau pe aici pe undeva și nu mă vede, aș putea să sar pe ea. Ia stai o secundă. Deci e acolo și... Sari! Opa! Cred că am prins-o. Da, am prins-o, am reușit să o prindem. Doamne, niște ciudățenii ce avem noi pe aici. Are niște dinți mari. Dar nu pot să o mănânc pe asta. Cred că animăluțul nostru nu mănâncă chiar tot. Hai să vedem pe unde găsim noi. Vreau să găsesc una de aia mare. Alea mari de obicei umblă și în grupuri. Și văd că se mișcă ceva acolo. Hai să mergem în direcția aia să vedem. Ești foarte rapid, dar obosești destul de repede. Și trebuie să ai grijă să-ți păstrezi din energie dacă cumva știi că o să te duci la vânat. Pentru că altfel vei ajunge în fața pradei și nu vei putea să o prinzi. Pentru că ești prea obosit ca să alergi pe ea. E un joculeț micuț momentan, v-am zis, dacă vă place puteți să vă luați și voi. Și dacă vreți, nu uitați să apăsați și butonul de like. Poate vom mai face și alte episoade pe viitor. Văd ceva în direcția în depărtare. Ia să vedem. Ce-o fi pe aici prin zonă? Am găsit una aici, dar faza e că e și ăla mare acolo. M-aș duce repede pe ea să văd dacă reușesc să o prind ea. Bum. Dă-i. Prinde-o. Hai că am prins-o pe asta. Și acum mâncăm. Bă, tu nu vii Ba, vine ăla. Să mănânc repede că vine ăla. Prietene, lasă-mă în pace, nu fi nebun. Și am fugit. Ei, și așa trebuie să vânezi. Poți să te uiți pe jos să le vezi pașii pe unde s-au dus. În momentul în care miroși. Și aici se pare că s-a terminat urma. Deci cred că urma era de la aia pe care am vânat-o noi acum. Și dacă vrei să vânezi din nou, te duci după sunet. În mare parte te ghidezi după instinctele tale primare, sunet. Uite-o! N-am timp să o prind pe asta. Te ghidezi după sunet, după miros, cum s-ar ghida și un animal adevărat în viața reală. Față că noi nu suntem pe o altă planetă, suntem alt fel de animal. Să încerc să o prind pe asta, ia. Fugi. Fugi, prind-o. Oh, mamă. Deși pare a fi un tigru, după cum se aude. Tigru, leu, ceva. Prinde-o. Mamă, frate, dar fuge de n-ai treabă. Încerc să fac pounce așa pe ea, da. Wow, ce chestia aia din față? Oh, shit, îmi iau damage. Dar nu știu, e o zonă interesantă aici. E o chestie roșie în fața aici, nu știu de ce. Ciudată zonă. Dar, în zona asta vedem că avem mult mai multe de-astea. Cred că îmi bate inima, mi-am pierdut și din viață, dar sunt și multe animale rele prin zonă, cred. Hai să văd dacă își dă seama că eu sunt aici. Nu își dă seama, nu știe. Uite ce mândră merge. Du-i, prinde-o! Prinde-o! Mamă! Nu vine să cred că am reușit să o prindem așa, dar trebuie să stai ascuns. Dacă ai stat ascuns, e bine. Și ăla e un vulcan care tocmai a erupt. Ok, foarte stranie zona asta, ce-i drept. Să mai mirosim. Miroase ceva aici, cică. Wow, e de asta. Asta țipă ca nebuna. Poți să o prind și pe asta dacă vrei, dar hai să mergem să bem niște apă, că ne e foarte sete momentan. Drink. Vreau să-mi umplu bara asta de apă. Bum. Și cred că viața ți se regenerează atât timp cât tu ai mâncarea și băutura la maxim puse. Cred că asta e faza. Hop. Șurel. Bă, dar ce e zona asta? E interesantă. Foarte interesantă zona. Plantele astea se schimbă. Oh, le-o meu damage. Ce-mi dă damage în zona asta? Chiar nu știu. Hai să mai mirosim și să mai vedem.
Nu, mi-arată baza de unde am plecat și dacă vreau pot să mă duc acolo să-mi upgradez chestii sau pot să mă duc în continuare la vânătoare pe aici prin zonă. Niște oase, probabil provin de la vreun animal mai mare. N-am văzut până acum animale mai mari decât astea și probabil or fi, dar nu știu eu. E una de aia pe care mă interesează pe mine să o prind și acolo mai e una de aia mică care te scuipă. Alea mici care te scuipă sunt destul de iurea cât te scuipă. Prinde-o! Dă-i. Așa, bun. Am prins-o pe asta. Hai să mâncăm. Și hai să explorăm. Oh, ce faci? Ia uite și pe asta la altă. Bă, da, am reușit să prindem o grămadă. La începutul jocului chiar mă gândeam, zic, bă, da, nu prea reușesc să prind, dar acum văd că am reușit să prindem chiar foarte multe. E și nebunia aia care te scuipă. Nu știu ce-o fi, încerc să mă uit de aproape la ea. Ai o broască, mă! E o broască! Te scuipă, dar nu-ți dă damage. Te scuipă ca să poată să fugă. Vezi? Ia, uite-te la ea ce față are. E o broască, frate. Acum mi-am dat seama. Dar sunt numai animale mutante. Ca și cum ar fi animale din viața reală, dar diferite în jocul ăsta. Ia să vedem. Dau așa. În partea aia aș vrea să merg. Hai să vedem dacă e vreun inamic pe aici prin zonă. La fel cum tu ești un inamic pentru ăștia mai mici, la fel și băia mai mari sunt un inamic pentru tine și trebuie să ai mare grijă ce faci și pe unde te duci. Pare a fi o zonă liberă, așa că o să încerc să trec. Sper să nu mă întâlnesc cu de-aia mari, că nu știu dacă reușesc să mă bat, mai ales că momentan nici nu prea am viață. Mi-a scăzut destul de mult viața. Am impresia că viața mi-a scăzut din cauza că am trecut prin boscheții ăștia cu țepi. Cred că asta a fost toată șmecheria. Boscheții cu țepi am impresia că îți creează probleme. Dar hai să mergem la vizuina noastră. Wow. Ba nu, e ăsta în spatele... What? E în spatele meu, nebunul. Fugi. Te vânează că nu te aștepți. Holy fuck. Fugi. Sper că nu vine după mine, nu? La fel cum noi vânăm pe ăștia că nu se așteaptă, la fel și noi suntem vânați la rândul nostru. Poate că nici nu-i auzi, frate, când vin. Deci acolo sus aș vrea să ajung eu. Ia să vedem dacă reușim să ajungem. Pe acolo, pe copacul ăla sau ce-o fi. Pe aici. Și hai să vedem dacă avem 13 puncte. În principiu, cred că aș putea să-mi upgradez caracterul și să-mi iau niște chestii pentru el. Cred, alea de sus am impresia că sunt punctele. Și în funcție de cât de multe chestii vânezi, îți upgradezi caracterul mai mult sau mai puțin. Dar nu știu exact pe unde trebuie să ajung la vizuină. Ia să vedem dacă pot să mă cațăr pe aici. Da, aici cred că e. Ei, și acum când ajungi aici, dar zice available beast points 0, deși eu am 13, ați văzut și voi că aveam 13 în joc. Dar zice că am... și cred că așa arătăm noi. Vedeți? Asta e caracterul nostru. Dar n-am posibilitatea să-mi iau, deci cred că nu e implementat încă. Feed your babies. Poți să faci bebeluși, să-ți faci pui. What? Ok, asta o să fie interesant. Să fie foarte, foarte interesant dacă o să poți să-ți faci pui, să ai grijă de ei și tot fel de nebunii. Habar n-am. Oricum, ăsta e jocul Feral, sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut și vreți să mai vedeți episoade cu el pe viitor, nu uitați să apăsați butonul de like. Bineînțeles, dacă vreți să-l jucați și voi la rândul vostru, e un joc gratuit pe care puteți să-l încercați pe linkul din descriere. Și noi ne auzim data viitoare. Pa, pa!